Hai, nu vorbi prostii, Alexandra. Ai ajuns să minți în emisiunea asta. Nu ți-e rușine? Rușine să-mi fie, nu? Păi rușine că minți. De ce nu recunoști? Dar vorbești și în continuu, dar lasă și pe alții să vorbească. Ești invitatul meu, iar nu este bine. Te rog frumos. Dar vorbesc, care-i problema ta? După cum ați văzut, Aia în ultimul timp este foarte atentă la detaliile și la ce fac eu. Este interesată de tine? Așa se pare. Aia stă cu cheia în mână și deschide lacătul Codruț când vrea ea. Și îl închide, îl deschide, îl închide. Aia te fac praf, tu nu înțelegi, omule. Păi tu ai nevoie praf. Să fii făcut praf. Dacă Alexandra, eu te aduc ție înregistrare, aduce și Madalina o altă înregistrare despre tine, tu o să ieși cu coada între picioare din această casă. Taci acolo și lasă-mă. Nu, că el se pune el cu mine. Stai puțin, că nu. A? Ce zici? Tu zici ce vreau eu să ești tu? Du-te-și vorbi! Nu, dar nu vorbim! Chiar mă rog! Merge! Ia-mă la! Mai nu la! Hei, Adriana! Nu strica rujul! Potolește-te cu apa! Hei! Măi, între voi se naște o idilă. Când vorbește Adriana, eu aud în felul următor. Și nu înțeleg nimic. Fii, ascultă, tu, nu te pune tu cu mine la jurătul. Nu te pune, nu te pune. Nu uita că tu ai un copil acasă. Nu uita că ai un copil acasă și toate vreau să te fac cu pasă murată. Ascultă-mă bine. Fetele vor vota un băiat pe care nu-l mai doresc aici în casă. Iar băieții vor vota o fată pe care își doresc să o trimită acasă. Totuși dorește-a foarte mult să mă voteze, așa că până o să ajungea să mă voteze, o să o voteze pe aia. Nu dai semne de imaturitate, nu știi ceea ce vrei și... Care va câștiga acest cec în valoare de 1500 de euro. Favoritul săptămânii este... Bună ziua, dragilor!
Era să mă împiedic. Ce faceți? Sunteți pregătiți pentru o gală incendiară? Da, bineînțeles. Am observat că n-aveți... O gală explozivă în care toate bombele se vor detona. Și așii din mânecă vor zbura. Andrada, mă bucur că astăzi zâmbești. Este foarte important, pentru că aseară te-am lăsat plângând. Știu. Ai mai vorbit cu Alexandru? Nu. Nu. Măcar prin semne? N-ați lămurit? Nu. Nu avem ce lămuri. Ei, nu vă pare rău să lăsați lucrurile așa? Mai bine așa. Doamna Cristina, nu-mi pare rău de nimic, pentru că și el la rândul lui nu m-a respectat. Cred că ne-a lipsit de respect unul pe celălalt. Păi ce te-a făcut ieri să nu te simți respectată? Multe chestii. Multe. În general, prin ce te face el să simți că nu te respectă? Nu contează. Știu doar eu. Contează, Andrada. Poate dacă ați vorbi despre toate lucrurile acestea, nu s-ar ajunge aici. Nu avem ce să vorbim. Nu. Nu te-a impresionat faptul că ea a plâns? Nu. Nu? Nu, pentru că i-am vorbit destul de frumos și a început ea prin a spune că s-a luat vopseaua de pe canapea. Cuvinte urâte, nu ți-am vorbit urât niciodată. Înainte ce îmi zicea? Nu ți-am vorbit urât. Ești rotundă cât un balon? Nu ți-am vorbit urât, n-am spus niciodată cuvântul ăla din gura mea. Alexandru, mă repet, nu ți-am vorbit încă urât. Destul de copt la minte ca să-ți dai seama ceea ce scoți pe gură și da, cât poate să doară este pentru coaptă, o femeie. Este coaptă, Andrada, la minte. Eu nu el nu-și dă seama cât de rot, cât acum de rot te rog frumos să taci, că nu mai am chef să vorbesc cu tine. Nu pot să trag de el ca să vorbească, nu pot să trag de el. Nu are de ce să tragă de mine atâta timp cât eu am luat-o și am vorbit frumos cu ea acolo pe canapea. Cine? Ieri am vorbit frumos, mi-a cine? Răspuns. Cine? Tu m-ai luat pe mine? Sau George ți-a spus ridică-te? Mi-a răspuns cu să ia culoarea de pe canapea. Nu pot să vorbesc atâta timp cât... Păi da, normal că ți-a răspuns așa din moment ce tu mă jignise înainte. Nu te-am jignit înainte. Nu pot să vorbesc atâta timp cât... Rotundă cât un balon e un compliment din cât atâta timp cât ea nu vorbește frumos. Și țin să te anunț că mai multe persoane din casă se jignesc, dar tu nu bagi de seamă, probabil. Pentru că... Dar cu siguranță nu vrei să bagi de seamă atâta timp cât ți se spune... Nu mă doare atât de tare când... Atâta timp cât ți se spune că dacă te pui pe un... Cum se cheamă? Eu cred că este la mintea cocoșului. Cum se cheamă, băi? Să nu dai seama că de la tine mă doare dacă... Pe un fotoliu din ăla, nu încapi în fotoliu și mi se pare mult prea jignitor. Te referi la Marinescu? Fac eu, da. Și nu știu cum să zic, dar îl iei de mână și te duci cu el în camera ta timp cât te jignește foarte tare. Așa că nu îmi spune că te deranjează. Nu mă interesează. Ca să mă doară. Nu mă interesează. Nu mă interesează. De ce l-ai chemat în camera roșie imediat după ce te-ai despărțit de Alex? Dar nu l-am chemat, măi, Nicos, era o pedeapsă. Era o pedeapsă, Nicos, camera roșie. Despre ce vorbim? Alex, tu așa ai spus. Stai puțin. Nicos, era o pedeapsă și ținutul de mână. Lasă-mă puțin. Era o pedeapsă și când ai spus că poți să-ți faci o relație cu el în afara casei, dar în casă, nu? Nu era o pedeapsă. Atât am avut de zis. Problema eram despărțiți, Alexandru. Ok, atât am avut de zis. Așa că nu veni tu la mine acum cu jocuri din astea, că pe mine. De ce te apropii și de ce nu te apropii, de cine nu trebuie și mă iei cu jocuri. Eu nu pot să fac nicio afirmație, nu pot să spun că aș face în care plângi pe baza în afara casei cu altcineva, dar el poate să joace cu prietenele mele, poate să spună soarele meu, viața mea, poate să facă orice, dar eu nu pot să fac nicio afirmație și nu pot să mă ating de, nu pot să mă apropii de nimeni. Nu am spus că nu poți. Te-am spus doar să nu vii aici cu gelozii false. De ce te-ai supărat? Te-am spus să nu vii cu gelozii false atât. Păi mă tragi până la răspundere că am fost în camera roșie cu Marinescu, dar înainte tu ce făceai? Vezi cu Delia și cu Maria. Tu cu îți aduc aminte cine a început? Vezi că eu cu Delia nu mă jigneam cum te jigneai tu cu Marinescu, înțelegi? Dar nu contează, nu are nicio legătură asta. Ok, dacă tu nu ai demnitate, ok. Eu spun tu ai început, Alexandru. Ok, dacă tu nu ai demnitate și... Demnitate? Da. Minți cu Delia, Andrada. Cum? Ia zi, Nicos, de ce minte? Pentru că eu chiar și aseară am vorbit cu Delia. Așa. Și am fost foarte curios dacă... chiar dacă Delia are vreo treabă cu Alexandru. Și? Și mi-a spus că... Cine a spus chestia asta? Cine m-a făcut pe mine să cred chestia asta? Că nu este adevărat și că sunt doar amici. Am înțeles. Marinescu, tu... Vrei doar să le enervezi pe Alexandru prin acele jocuri sau da, nu, mă enervez chiar le faci de distracție? Pentru mine e... Nu, domnișoara Cristina, eu mă simt foarte bine de fiecare dată când interacționez cu Andrada. Ea mi-aduce mie zâmbetul pe buze și eu la fel ei.
Și de fiecare dată ce fac aici în casă, simt. Nu fac niciun joc sau nu vreau să fac în ambiție nimănui. Alexandru, relația voastră a început să scârție în momentul în care Andrada s-a apropiat mai mult de Marinescu? Nu. Andrada, Aia și Marinescu au avut vreun aport în ceea ce privește ruptura relației voastre? Nu. Nu? Nu. Alexandru, din punctul tău de vedere? Nu, absolut deloc. Nu. Dacă s-a... Practic, este vorba despre incompatibilitate. Da, lipsă de încredere. Aveam unele discuții în fiecare zi, aceleași discuții, care nu aveau cale de rezolvare, doar 10-20 de minute, jumătate de oră maxim, după aceea se revenea înapoi la același subiect. Și... Dar nu v-ați gândit niciodată să vă mai dați o șansă? Nu. Nu. Practic, lucrurile sunt definitive. Da. Și acum te întreb pe tine, Andrada, ești atrasă de Marinescu cu adevărat sau nu doar li se pare colegilor tăi? Nu, doamna Cristina, nu sunt atrasă de el. Nu? Nu. Te-a întrebat sincer. La urma urmei, doamna Șoara Cristina, cred că am venit în emisiune, ne căutăm iubit și iubită, nu ne facem frați. Că au din ce în ce mai des în platoul ăsta. Ăla e fratele meu, Mihai toți e fratele meu, Marinescu toți e fratele frații meu. Mei. Care este problema? Toți. Ne spun așa la tot. Păi și Nikos? Nikos este fratele tău? Da, seara l-am salutat, nu mai știu cu cine vorbea și am zis bună frate. Dar atunci hai să mergem la altă emisiune. Eu dacă vreau să vă strig așa, vă strig așa. Haideți să vedem și primul material. Este vorba de un material în care Nikos și Marinescu poartă ceva discuții în contradictoriu. Ce au avut de împărțit băieții, vedem imediat. Te-ai făcut rot în jur un pic. Și mi-ai zis și mie să rămână stăpâne, că m-am întors aici. Rămână stăpâne. Aoleu, Nikos, așa ceva. Am auzit că ai început să devii agresiv pe aici. Nu, vino aici, în casă, să vedem care este stăpânul. Mă inviți la dans? Nu începeți, nu începeți din primele secunde. Doamna Cristina, chiar vreau să accentuez. Sunt foarte bucuros. Tehnologia din ziua de azi a avansat atât de rău, așa? Încât Marinescu și-a făcut operația. A devenit băiat. Vrei să bag... Mă fac atâta? Măi, potoliți-vă, nu mai dați multe medicamente. Măi, m-am întors, mă înțeles? Îi intru în capul tău și stau, știi cum stau la din? Uite așa. Așa stau în capul tău. Flower Alex Daytona, dau și cu mâna, zici că te cu Maradona. Șef, voi n-a face, spune să rămână, pune masca la gură, nu te întrece cu... A venit de la tizare. N-ai pus o bine deloc, Nikos, n-ai pus o bine deloc, stai. Nu, no, nu, no, nu, că e mai înalt decât mine, nu, că e mai înalt decât mine. E mai înalt decât mine. Gata. E mai înalt, mă, ce vei... Dacă ai intrat așa, ai intrat prost rău de tot. Adevărat. Nu, fă-ți numărul, eu o să mă uit, fă-ți numărul, la că nu mă interesează. Ce? La ce? Știi ce se face la Rottweiler când are nervi? Se toarnă apă la ceaf. La Rottweiler? Mă, dar da. Ce nu-i pui, mă, acolo? Sau la Pitbull? De ce nu-l pui pe Marinescu la locul lui? Sau la unde se toarnă? Nikos, pune-l la... ăsta, trebuie să-i faci testul cu cornetul, dacă știi, că ai fost la încantonament. Ce gând revin? Am auzit că nu funcționează televizorul și am auzit că trebuie să-l repar, am zis să-l repar. Te plictiseai acasă, nu? Dar ce te-ai mutat acolo? N-ai 4G acolo? Nu, să te văd față în față. Erai plictisit? Niciodată, frate. Fratele tu e cum trebuie. Erai șomer sau ce? Cum? Erai șomer? Totdeauna, da. Șomer, nu? Da. Se vede, da, ai venit aici. Băi, hai ca să explic o chestie. Tu... Dar nu mă lua la Caterinca, eu nu te iau la Caterinca. Nu te iau la Caterinca. Ia-mă serios, hai să vorbim serios. Bine, serios vorbesc cu tine acum. Nu mă la ce vrei tu. Hai să vorbim serios. M-am întors aici, tu vorbești cu ei cum vrei tu. Cu mine vorbești din WC-ul, cu mine nu ridici glasul. Din WC-ul? Da. Cu mine stai la locul tău, la minus 1. Vorbești din tomberon cu mine. Ești sigur? Da. Păi în ultima zi când am plecat te-ai închis în cameră, ți-a fost frică că... În cameră? Da. A venit ăla din Germania să deschidă ușa. Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. Păi dacă tu crezi că așa trebuie să mă asociezi tu pe mine... Dar tu vorbești foarte prost. Ce ai făcut? Deci vorbesc cum vreau, că merite. La fel. Ești un tomberonist? La fel. Bă, dar nu mai zic, mă. La fel vorbești. Nu, că-i duelul greu. Ce? Un neasociat. N-a rămas semnul pe operație. De la femeie la băiat. Ce a avansat. De la femeie la băiat? Și-am lăsat duelul greilor. Îți arăt eu mai încolo, păi, să vezi. Păi, nebună mică! Îți arăt mai încolo, să vedem cine are semn și cine nu. Uite, faci mai bine ca mine. Deja locul tău. Faci mai bine ca mine. El a spus că este dulău. Vai! I-am adus ceva că este dulău. Nu e dulău?
Marinescu este un câine care nu mușcă, doar latră. Nicos, tu ești altfel de câine, ești de la care latră după gard, dar în momentul în care gardul e deschis, se dă în spate. Băi, piule, uite, o să-ți demonstrez eu aici, să vezi că asta o să faci. Eu sunt javră imperială, asta o să faci aici. Aoleu, Doamne, Doamne. Tu ești un motan. Ești un motan. Problemă că am dume. Ești un mot. Ce dume? Bagă-te sub pat. Da, și tu ești motanul. Da, motanul încălțat. Vreau să mă descalific. Eu nu fac față cu Marinescu, nu pot! Nu pot, că Marinescu mă bagă în pământ, nu mai rezist, nu se poate așa ceva. Băi, Marinescu, eu nu mai îmi dă atâtea maxime. Te rog eu frumos, că nu mai pot, eu mă duc acasă. Du-te, fratele meu, acasă. Mă închid în WC-ul, cum ai făcut și tu. M-am închis în WC-ul, da. Să vă aud, băieți, ce aveți de împărțit? Vorbește tu primul, dacă vrei. Vorbește, hai, că îți dau. Eu vorbesc aici de două luni de zile. Hai, vorbește tu, te rog, ai revenit cu forțe proaspete. Așa, vorbești de două luni de zile și Alexandra Cecu. Ce? Domnișoara Cristina. Da. Nu m-am întors pentru Marinescu. Există șansa ca oamenii de acasă să nu guste glumele pe care le-am făcut eu. Le-a gustat Cristian, poate. Eu mă distrez făcând mișto cu Marinescu, de Marinescu, sau împreună. La mișto. Păi ți se pare că el se distrează? De unor da, altor nu. Da, uite. Tu ai spus că n-ai venit pentru Marinescu? Da. În momentul în care ai intrat în casă, ai spus că ai primit foarte multe mesaje ca să vii în casă să-l detronezi pe Marinescu și să-l trimiți acasă. Am precizat în material, am primit foarte multe mesaje să vin să-l dau afară pe Marinescu. Păi și asta ai făcut luni de când ai intrat. Ai încercat să-l faci la psihic. Nu, am încercat să glumesc, nu. Da. Dacă vreau să-l fac la psihic, care e cea mai mare regulă din această casă? Să-l fac să mă lovească. Dacă mă lovește, pleacă acasă. Marinescu, simți că Nicos încearcă să te atace pentru a te pune într-o lumină proastă? Da, bineînțeles, domnișoara Cristina. El de fiecare dată sublinează că toate comentariile din... eu am cele mai multe comentarii aici în nu casă. Nu te mai grăbi, mai foarte, foarte, foarte nasoale. Și asta vrea să sublinez de fiecare dată, să mă pun în ipostaze. Să pic prost în fața publicului. Eu, în nemernicia mea, pot spune, apreciez anumite strategii din mintea ta, care într-un fel sau altul sunt la secundă. Spre exemplu, ceea ce ai făcut și ieri. Ai reușit în 4 secunde, în 3 secunde, ai reușit să creezi un subiect de 3 ore ieri, care va continua încă vreo 2 ore și jumătate astăzi. Spre exemplu, cu George. Eu te înțeleg pe tine și vreau să zic acum, în această emisiune, de ce a izbucnit discuția de ieri cu George. De ce? La baie, Marinescu, pentru că mai discut cu el la baie. Așa. Așa, că merge la o chestie de genul. Mi-a spus ceva de genul: băi, Nicos, tu chiar crezi că mie îmi place să mă cert? Nu îmi place să mă cert. Păi și atunci care explicația lui? Nu am chef să mă cert, dar trebuie. Trebuie să se ceva certe. Ceva de genul. Păi ce, îl pune cineva? Și eu vreau să spun că el nu a încercat să se certe cu George. A aruncat, cred că, cea mai mică posibilitate de a începe o ceapă. Același lucru. Și George, pentru că George în fața lui Marinescu și Alexandra, din punctul meu de vedere, este o persoană exagerat de slabă. Poate fi un iubit perfect, pentru că văd că îi oferă foarte multă afecțiune Mădălinei și apreciez chestia asta. Poate fi cu familia foarte atent, cu prietenii, dar în fața celor doi, mie mi se pare un om foarte slab. De ce spui asta? Că le dau curs. Exact. Aha, Cristian. Păi, dau curs cu... și același lucru pe care îl spune Nicos, mi l-a spus și mie Marinescu aici la masă, dar cu alte cuvinte. Acum vrem să auzi și pe explicația ta. Legătură cu ceea ce a spus Nicos, vreau să intervin și eu și i-a spus același lucru și lui Codruț în momentul în care m-am certat cu el pe subiectul tatuajului meu. I-a spus lui Codruț, trebuia să o spun. Da, am urcat scările. Marinescu, te pune cineva să te cerți? Nu mă pune domnișoara Cristian nimeni să mă cert. Toate lucrurile aici în casă, fiecare propoziție, fiecare cuvânt care este spus, pe un ton mai ridicat sau unul mai scăzut, sunt foarte interpretabile. Așa. Ceea ce înțeleg eu de la voi în acest moment este faptul că Marinescu face niște lucruri de dragul show-ului și ca să atragă publicul, dar nu și le asumă. Nu. N-are nicio Nu i-ar ieși absolut nimic dacă nu l-ar ajuta chiar George, în persoană. Atâta timp cât le face, înseamnă că își asumă. Dar George face 90% face, din treabă. Și spune că trebuia să o fac. Păi eu fac 90% din treabă. Păi tocmai de aceea am spus că nu și le asumă. Cumva găsește ca o scuză faptul că vrea să ajute show-ul. Nu-i recunoaște aici. Domnșoara Cristina, George este omul care greșește. Foarte greșit. E foarte sincer. Marinescu are este foarte sincer. Eu chiar că foarte sincer. Crezi mine? Da. Pe bune? Da.
Ești Marinescu, foarte sincer, Marinescu, crede-mă, ești cel mai sincer din tot. Foarte ironic. N-am mai întâlnit așa persoană sincer ca tine. Eu îi acord dreptate lui Marinescu în situația asta. Nicos, lasă-o și pe Mădălina, te rog. Zi-mă, dă. Eu chiar cred în el, doamna Cristina. Ia, explică cum vezi tu situația. Cum văd o situația? Marinescu, ce te așteaptă peste două săptămâni? Ce l așteaptă? Doamne. Bomba. Și știi ce o să-i fac, domnișoare? Da, dintr-o bombă, uite, atâta bombă. Am să dau în fiecare zi câte. Nu nicio problemă, Mădălina, am trecut aici prin situații mult mai grele. Eu vin cu dovezi, Mădălina, din vocea ta, Mădălina, ca să mă ții minte toată viața nicio... ta. Pentru ceea ce ai făcut ieri, nicio problemă. Pentru nu ce nicio... ai făcut aseară, problemă. Ai vrut ca să cadă crede-mă. George prost. Este un hop, uite atât. Cauza ta, peste două săptămâni. Poate să fie și atât. Mădălina, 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 te rog eu mult de tot. Vino cu ce ai, crede-mă, poate să fie și atât hopul. Eu să-l trec. Nu uitați să dați subscribe pentru a vă abona la canalul nostru de YouTube. Dacă vreți să vedeți mai multe clipuri video, puteți da click aici sau aici.